ziua și mie ați revenit la prova online, să nu s-a străcut să dați like, subscribe. În pauză v-ați jucat, v-ați odihnit, v-ați alergat. Ba nu! Păi l-a spus în firmă, gata, s-a terminat. Deci 1900, egal cu 19, ori 2 la a doua, ori 5 la a doua. Pe 495. 495 este egal cu... Să vedem pe 495 cum îl putem scrie ca înmulțire de numere. Cât ori? Facem așa. 495. Prin 5, da? Ia uitați, prin 5. Pun 5 aici. Și 5 în 4. Nu, în 49 eu zic. 5 în 49, da? Așa, eu zic mai bine. 45. 5 ori 9, 45. Mere, deci, eu zic de 9 ori. Da, așa zic și eu. 9 ori 5, 45. Și vine 45. 49. Și acum, știu eu, acum eu sunt băiat neștept. Prin cât? Acum, la 99, profu. Prin 9? Eu spun altceva. Eu spun 495 egal cu 11. Excelent, excelent. Iată, el spune așa, 495 este egal cu 5 ori 99. Eu n-am spus așa. Profu, aproape am terminat înmulțirea. Profu, am terminat înmulțirea. Adică, da, eu. Egal cu 5 ori 99 ori 19. Asta nu știu. Asta nu știu să spun eu. Gata. Este 9 ori 11. Da. Și egal mai departe, 5 ori, în loc de 93 la a doua. 3 la a doua, da. E 3 ori 3. Da, de 3 de 3 ori. Nu? 3 ori 3 fac 9. Și ori 11. Și atunci zicem egal mai departe cu 5, ori 3 la a doua, ori 11. Corect. Ștefania, aș vrea să reluăm din nou, să înțelegem bine ce fac eu aici. Pe 1900 l-am scris ca fiind 19, ori 100, bine? Da. Da. Suta aceea, am zis-o 10 ori 10. Și asta e corect. 10-le ăsta e 2 ori 5 și celălalt e 2 ori 5. Și fiindcă 2 e de 2 ori, am zis 2 la a doua. Ăsta de sus îmi spune de câte ori e 2-ul. Și iarăși 5-ul fiind de 2 ori, 5 la a doua. Bine, da? Este vreo problemă cumva atunci când noi descompunem numerele, să le descompunem în alt fel? Nu. Există un singur mod de descompunere. Da. Deci nu există variante diferite. Eu să-ți văd să te dacă este... Am vorbit, am discutat. Da. Ce nume e mari! Bun. Acum, deci... Este 5 ori 99, 5 ori 9, ori 11, da? 5 ori 3 la a doua, ori 11. Asta... Profu, nu cred că merge părerea mea. Dar nu merge mare, nu degeaba ți-am spus. Și acum pe 18. Deci, ficatul, scriem așa. Vreau să vă clarific. 1900... este egal cu 19, toată lumea scrie, da? 19, ori 2 la a doua, ori 5 la a doua. Da. 1900, da? 1900 este egal cu 19, ori 2 la a doua, ori 5 la a doua. Și ori 2 la a doua și apoi ori 2 la a doua. 19, ori 2 la a doua, ori 5 la a doua. Celălaltul, 495. 495 este egal cu... Avem descompunerea acolo. 5 ori 3 la a doua, ori? Ce 3 la a 3 la a doua, ori 11. Ce 3 la a doua? 11. Și 18. 18 este egal cu 2 ori 9. Da. Dar în loc de 9, 3 la a doua. Așa. Da. Da. Și acum scriem. Cel mai mic multiplu comun. Mă doi că cel mai mic multiplu comun. Da. Este egal cu cel mai mic multiplu comun. Este egal cu... Hai să vedem cine îmi spune. Ce facem? Pe 19. Nu mai găsim undeva pe 19. Deci pe 19 nu mai găsim nicăieri. Nu mai găsim, îl scriem. 19. Ori. Ori. Cel mai mic
5 la 2, că e cea mai faină. Dintre 5 și 5 la 2, ăsta e mai puternic. Da, ăsta e mai puternic. Îl luăm pe 5 la 2. Ori 5 la 2. Între 2. Mai avem de-al de 2. 2 la 2. 2 la 2, că e mai tare. Hai, mai șmete. Da? E 2 la 2. Dacă ai fost 2 la 3, fără îl luăm. Da. Deci, ori 2 la 2. Între 3 la 2. Și 3 la 2? O dată, o 3 la 2. Ori 3 la 2. Și... Hai să mai vedem. 19 l-am luat. 12 5 la 2. De 11 l-am luat. Ori 11. Ăsta e numărul... Ce frumos! Care se împarte la... Fiecare în parte. Mie mi-a dat un număr 15.939.930. Deci, 15.000. Stați. Se citește... Puteți să scrie puțin numărul ăsta. 15.939.00. 15.939.00. Este 15.939.000, nu? Da, câte zero ori pun? 3 de 0. 15.939.000. Da, așa citim. 15.939.000. Deci am zis bine. Zero. Da. L-ai citit bine, dar să vedem corect. Când am făcut înmulțirea aia. Ai făcut pe 1900, mulțim cu 495, da. Mulțim cu 18, da. Și ți-au dat 3 zerouri. Da. Ai făcut dreptate. Știi, de 2 zerouri le-ai avut aici. Da. Și un zerou m-ai venit la 5 ori 8. Da. 5 ori 8 fac 40. Vedeți. Și m-a venit 3 zerouri, ai avut dreptate. Vedeți că-i bine. Da. Deocamdată, e pe, doar pe. Atât spun că ai făcut cu zerourile la sfârșit din bine. Da. Că ai 3 zerouri, am ți-am răspuns. Dar acum ar trebui să împar la un număr, nu? Ca să-mi dea... Să vedem acum cât este ăsta, deci, la noi. Au, păi la voi, la voi. Da. La voi cum ați făcut? La voi. Eu te m-am făcut așa. 1900, da. L-am descoperit. Atenție, da? Suntem serioși. 1900 este 19, ori 2 la 2, ori 5 la 2. Da. Da. 495 este 5 ori 3 la 2 ori 11. Da, da. Și 18 e 2 ori 3 la 2, ca și cum aș spune 2 ori 9. Da. Și acum, îi luăm dintre aceștia descompuși. Pe cei mai puternici. Pe, dacă scomun, pe cei mai puternici. Da. Adică dintre 5 și 5 la 2, l-am luat pe 5 la 2, că e mai puternic. Da. Dintre 2 la 2 și la 3 și un 2 la 1, l-am luat pe 2 la a doua. Și la 3 la a doua, la 3 la a doua, doar unul. Sunt egale, ca puternic, da. Și luăm pe la doar unul din ei. Da. Da. Și luăm și pe cei necomuni. Adică până la 19 nu mai găsim nicăieri. Și luăm. Și 11 nu mai găsim. Deci se iau și comuni și necomuni. Dar cei comuni se iau mai puternici. Cei puternici, da? Cu exponentul cel mai mare. Și acum, ca să vedem cât ne dă la înmulțirea aceasta. Păi... 5 ori 5. 3 la 2 fac câte? Face 9, ori 11, 99. Da. 99 ori 19. Hai să mulțim 99 cu toată lumea. 99 ori 19. 99, ai, ori 19? Ori 19. Păi nu, 9 ori 19, 1 scriu 8 rățim. 9 ori 9? 9. 9 și cu 8 ale rețim. A, da. 9 ori 9 și cu 8, 17, da? Deci am zis ori 19 ori 99. Da. 9 ori 9, deci 1 și 8. 9 ori 1, 9 și 8. 1.700.000. I-am scris în vers 99, 19. 1.700.000. Da, dar mie mi-a convenit așa să scriu, pentru că acum repet. Când zic 9 ori 19, 1.701, 1, 8, 8, 1, 1881, da? 1881. Ei, 1881 ori 5 la 2 ori 2 la 2. Adică 5 ori 2 fac 10, la 2 fac 100. 5 mai la, punem 5 la 2 e 25. 5 la 2 e 25, iar 2 la 2 e 4. 4 ori 25 fac 100. Sau, eu am zis așa, 5 ori 2 fac 10 și iar ori 10, că e 10 la a doua, 10 ori 10 face 100. În final, numărul, cel mai mic număr, care se împarte exact
și la 1900, și la 495, și la 18, este 188.188.188.100. Ăsta e cel mai mic număr care să se împarte exact. Și acum să facem împărțirea. Haideți împreună. Ștefania, mă ajut. Adică dacă eu acum fac acel număr care vi l-am spus, adică 15.939.000 și îl împart la 188.100, afli prin cât se simplifici. Da. Da? Afli prin cât se simplifici, da. Ca să ajungi la numărul acela, 188.100. Deci este bine. Da, da, îți dai seama cât ai mulțit la mulțirii și ai obținut unul din el. El este unul, dar nu e cel mai mic, este un multiplu acestuia. Da. Este un multiplu acestuia, da? Dacă le mulțești așa. Acum, hai să ne apucăm de împărțit. Multiplu ca mare. 188.100. Să împărțim mai întâi Ștefi la 1900. La primul numitor. Deci 188.100 împărțim la 1900. Cum propui să facem împărțirea asta? Păi, stați că vă spun instant. 99. Stați, știți cum a fost? Ce rezultat ne-a dat la problema mea? Deci, am observat că 19 ori 2 la 2 ori 5 la 2 e... Da, 1900. Deci am acoperit astea și 3 la 2 este 9 și 9 ori 8 9. Da, te mai ce să vă scrieți, șmecherii. Stefania, fii atent ce a făcut. Chestia asta îmi place foarte tare la ea. Deci, atenție multă. Când ne jucăm sau când facem așa, noi suntem și ca o sugativă. Deci prindem foarte bine lucrurile acestea. Iată, deci cum facem? Să ne jucăm. Ia, uite, Noemi. Noemi, fii atent ce a putut să facă. Asta a soțit minte toată viața. El a spus, nu vreau să fac împărțirea asta. N-am chef. Astăzi, când n-am chef, îmi place că n-are chef. E, uite, el a zis așa. Vreau să fac împărțirea asta așa, la 1900. Mă urc la 1900, cât ce are în descompunere, are 19, ori 2 la a doua, ori 5 la a doua. Și a zis, 19, ori 2 la a doua, 5 la a doua. Pus mâna așa. Și câte ori a rămas bucata asta? Păi adică ne-ați explicat. 9, ori 11, da, le-am explicat-o și el a fost atent. Și-a prins acum și-a spus, nu mai fac împărțirea asta. Da. Deci merge de 99 de ori. Hai să ne convinge că așa este. Vreau să ne convinge. Ștefi, hai să mergem la lucru. Mai întâi, prin 100 simplificăm și tăiem astea două zerouri de o parte și de alta. Deci două zerouri de aici și două zerouri de aici. Și acum, 19 în 18 merge? 19 în 18. E prea mic. Nu merge. Mai luăm că o cifră, 3. 188. 188 la 19. Merge, fiindcă au fost foarte apropiat, de 9 ori. Da. De 9 ori. Și zicem, 9 ori 9. 81, 1 și 8, 9 ori 1, 9, și cu 8, 9 și cu 8, 17. S-a încadrat, vezi? S-a încadrat. Și acum spunem, 1 din 8, 7, 7 din 7, 7 din 7, nimic, nu puteam încălta, da, nimic. Coborăm pe 1 și ca 19 în 71. Nu știu cum am făcut, dar e 9. Nu știu cum am făcut, dar e 9. Ștefi, când ești puternic și ești atentă, trebuie să mă corectez. Nu mă las să greșesc. Da? Altădată faci așa.
Și acum, 171 ori, merge din 9 ori. 9, 9, 81. 9 ori 1, 9 și cu 8, 17. În final, nimic, nimic, nimic. Și iată-ne, 99 este răspunsul. Adică pe prima fracție asta, o amplificăm cu 99. Da? Cu 99. Cealaltă fracție. Trebuie să împărțim pe 1800, 188.100, 188.100. Ei, da, aici mă faci deodată, ești tare. Ce? 188.100. Deci 100. Da. Îl împărțim la... Da. 495. La 495. Da, poți să arăt? Poți să arăt? Vă spun. Vreau, vă spun, la prost. Și eu. Vă spun. Băi, că slavă și eu. Nu. Hai, dai, bă, nu. Că știu, dar nu sunt sigur. 495 l-am descompus în 5 ori 3 la a doua ori 11. 5 ori 3 la a doua ori 11. Da, corect. L-acoperim pe 11 și pe 3 la a doua și ne rămâne 19 ori 5 la a doua ori 2 la a doua. Și după ce aflăm rezultatul acestei părți, înmulțim cu 5. Că el nu se află aici. Da. Nu. Nu mulțim cu 5. Dar uite, acum te învăț. Ai zis foarte bine. Pe 11 renunți, la 3 la 2 renunți, dar numai la un 5 renunți. Și rămâne 5. Și rămâne un 5 aici. Deci aici e... Deci este 19, ori 5, ori 5, ori 2 la 2. Da. Și 2 la 2 e 4. 4 ori 5, 20. 20 ori 19, 19, 38, 380. Da, așa. Deci, încă o dată, tu ai văzut foarte tare aici. Și pentru toți vizitatorii noștri acum care se vor uita la lecție, așa, îi spunem că așa asta e tehnica cea mai bună. În loc să facem împărțirea asta, care ne ia ceva timp, da, mult mai bine este să fim atenți și să zicem 5, ori 3 la a doua, ori 11. 11, 3 la a doua, și fiindcă am 5 la 1, rămâne un 5 aici, ca diferență, și 2 la 2 rămâne, 4 ori 5, 4 ori 5 fac 20 și ori 19. Deci 20 ori 19. Și 2 ori 19 fac 38, da? Și cu 0 la sfârșit. Da, 380. 380. Deci deodată răspunsul e 380. Hai să-i convingem Ștefania că 380. Deci de câte ori merge? Ca 4 câte cifre să luăm? Una, două, trei. Da. Dar e 188. De cu așa 4... Mai luăm o cifră. Ca 4 în 18. 4 în 18 ar merge de 4 ori. 4 ori 4 fac 16. Dar fiindcă urmează 9, nu merge de atâtea ori. Și merge de 3 ori. Uite, prima cifră 3. Hai să vedem dacă 3 merge. Și zicem 3 ori 5. 5 și 1, ține minte, 3 ori 9, 27, 1, 28, 2, ține minte, 3 ori 4, 12, 12 și cu 2, 14, da? 14. Acum, ne teamă foarte tare ca la scăderea asta să nu dea mai mult decât 495. Să vedem. 5 din 11 face 6. 8 din 7 nu se poate, ne împrumutăm. 8 din 17, 9. 4 din 7, că aici nu mai este 8, este 7. 4 din 7, 3. Nimic. 396, 496. Ne-a dat mai puțin. E bine. Și acum coborâm o cifră, 0, și ca 4 în 39. 8 ori 4, 32, 8-ul de aici, îi dăm. Dar, în mod normal, de 9 ori ar merge, că 9 ori 4 fac 36, mai apropiat. Însă, datorită faptului că după 4 vine 9, ăsta împinge lucrurile foarte tare și numai de 8 ori merge. Asta zic de două. Da? 8 ori 5, 40, 0 și 4.
8 ori 9, 72. 72 și cu 4, 76. Da. 76, 6 și 7 reține. 4 ori 8, 32. Și cu 7, 39. Da. Exact un mers. Și ne mai rămâne un 0. Și ne rămâne un 0 pe care îl ducem la sfârșit și 380 este rezultatul pe care ne-l rămâne. Iată cât de mult am muncit și cât de rapid s-o descurca aici. Da? Deci el a mers foarte repede. Pe șmecheria asta evităm să facem împărțirea. Ba mai mult există și riscul unei greșeli. De acord cu asta, nu? Deci încă o dată ce am putut să facem aici? Am zis 495 e 5 ori 3 la 2 ori 11. 11 și 3 la 2 i-am luat. Mai iau un 5 de aici și rămân în 5 ori 4, 20 ori 19, 380. Ăsta e rezultatul împărțirii. Cu asta amplificăm. Și acum ca să vedem cu cât amplificăm la o, aici, la cât trebuie să împărțim pe tot numărul ăsta? La 18. La 18. Ia să vedem. Păi, 18 este compus în 2, 8, 3 la 2 și până mâna la, pe 3 la 2. 3 la 2 și pe un 2 de aici. Da, și pe un 2. Și atunci rămâne un 2. Deci da. Ăștia am copilit, dar au rămas un 2. Deci, da. 50, 25, 50. 2 ori 25, 25 50, 50, 50. 50 ori 11. Ce? 50 ori 11, 550. A, da, 550 ori 19. Ori 19. Poți să fac asta? Poftim. Ori 19. Deci 550 ori 19. Să vedem cât este. Hai, hop, 1, 2, 3, 1, 45, 49, 5, 14, 15. Cum ai făcut aici 14, da? 14, 10, da, corect. Vedeți? Deci vine 10.450. Deci amplificăm cu 10.450. Cum observați, 10.450. Cum observați, ne-am propus unei ieșiții de nu mai terminăm. Da? Deci cu numere mari, cum îi place lui Noemi, nu mai ieși la capăt. La ce au venit numerele astea? Nu o să pui un minut. Știți de la ce au venit? La toate operațiile care le-am făcut noi aici, că la un moment dat vedeți că am făcut bine. Stai, că bine. Bine, bine, ca să muncim noi aici și nu ne vedem. Vedeți? Da. Așa. Deci numitorul comun cât este aici? 188.100. Da. Prin asta am demonstrat că îmi plac numerele mari. Da, da. Ai demonstrat că îți plac numerele mari. Și nu ai ținut cont deloc de mine, care nu... Cel, eu sunt cel care nu-mi plac numerele mari. Da? Ai văzut aici cât bătaie de capul numerele mari. Și am avut bafte că aici ne-a salvat. Altfel făceam împărțirile alea acolo, munceam de nu ne vedeam. Da, dumneavoastră știați chestia asta. Știam, dar Ricci că mi-a furat ideea, nu prea sunt încântat. El a ținut, eu am zis că vă spun din fugă cea mare și că nu o să rețineți neapărat. Dar asta înseamnă să fii atent la lecții. Da? El a reținut chestia asta, așa, asta mă bucur. Și 99 ori 9, cât fac ce... Ai și căutat să credem, amplificăm? Cu 380, parcă. Da, 380. 380. Și acum, trebuie să mulțim. Pe 99 cu 9, toată lumea, hai, 99 cu 9? Da. Păi 99, dacă amplificam, 99 ori 9 trebuie să fie. A, da. Deci 99 ori 9, hai. Care ce e terminat? Poți să faci la tablă? Nu. În bancă. Și cealaltă mulțire, și cealaltă mulțire, avem de făcut 3 mulțiri acum, hai. 99 ori 9. 891. 891. Da. Cealaltă mulțire. 380 ori 1241. Deci cât? 300. Uite aici, exact. Ai terminat mulțirea, Stefie? 99, cât am zis ori? 9, da? Da. Și cum am zis acolo? 981. Da. 981. Și cu 8? 8, 9, 9.
91 și cu 8, 89, da? 89. 4, și ai zis, s-a zis 891, parcă a spus, nu? E bine 891? 891, da. Corect, 891. Și acum mulțim pe 1241 înmulțit cu 380. Cu 380. Hai, Ștefi, mă ajută acum. Te rog. 8 ori 1. 8 ori 1. Dar stii și prietenul tău. Face treaba asta. Mi-a mirat 8 ori 1. Ușor, ușor. Vă duci la cealaltă mulțire, voi. 8 ori 1, 8. 3 ori 4, 13 și cu 1, 3. Cum 3 ori 4? Păi 8 ori, cât da. Trebuie să le numai cu 8. 8 ori 4. 2. 23. 8 ori, 8 ori 4. De 8 ori câte 4. Sau de 4 ori câte 8, adică 8. 32. 32 și cu... 32, nu mai e nimic. 32, 2 și 3. 2 și 3. 8 ori 2. 8 ori 2. 16 și cu... 3. 3. 19. 19, 9 scrie. 1. 8 ori 1. 8 ori 1, 8 și cu 1, 9. Corect. Acum. Cu 3. 3 ori 1, 3. Da. 3 ori 4. 3 ori 4, 2, 13. Și cu... am dat 12. Ce? 3 ori 2, 6. 3 ori 2, 6 și cu 7. Da. Și 3 ori 1, 3. 0. 0 acela pune 8. 5. Da. 1. 11, 1 și 1 al 2. 10 și cu 7. 7. 11. Și 4. 4. Da, deci, n-am mai dat și 471, 580. Da, da. Plus 471. 580. Chiar îmi plac numele. Hai de minus 9. Minus. Minus acum. A, bine, minus 10.450 ori 55. Hai să facem. Mă, nu? Tu ai făcut deja în bancă. Deci 10.450 ori 55. Da. Ștefi, hai să facem din nou 5 ori 5. Punem 0 la sfârșit. Și 5 ori 5. 5 ori 5, 25, 5 ori 4, 20 și cu 2, 24. 22. 22. Da. 2 scrie. Nu că am scris doar atât, 2 da. Și 0, da? Da. Și 5 ori 1? 5. 5. Acum, se mulțește odată cu 5, 5 copiii pur și simplu. Da. Da? 5, 2, 2, 5, da? Și 0, 5, 7, 4, 7, 5. Deci este 574 de mii, nu? Da. 570. Da. 574 de mii, 750. Hai să-i adunăm pe ăștia, 891 cu 471 și până să scădem, să vedem dacă. Deci, zicem ce? 471 de mii, 580 plus 891. 891. Și atunci? Păi, 0, 1 cu 0. 1, 8 cu 9, 17. 1 reținem. 9 și cu 5, 14. 4. Acolo e 2. 2. 7 și 4. Din ăsta scădem prin ăsta mai mare? Invers facem și punem minus, da? Asta deci, ne dea cu minus. Sigur că da. Deci din 574.750 scădem pe 472.471. Facem scăderea și zicem 1 din 10, 9, 7 din 14, 7, 4 din 6, că ne-am împrumutat. Da, 4 din 6, 2. 2, 2 din 4, 2, 7 din 7, nimic, 1
ne dă, deci, 102.274. Dar minus. Cu minus, sigur că da. Deci egal cu minus, 102.279 supra 188.100. Dragilor, o fracție a la Noemi. A la Noemi, că ei plac astfel de numere. Și iată, pe noi ne torturează cu numele. Ai reușit să ne supui la un efort maxim. Maxim de data asta. Cât e 6? 30. E și 30. Sunt păi 30 de minute aici. A, așa. Haideți să le vedem ce a fost aici interesant. Stefania, ce ți-a plăcut tu la exercițiul Noemi? Deci, exercițiul marca Noemi. A fost cu ceva de mașină. Deci, mai întâi, ea ne-a supus unui test acolo la un moment dat. Ca zis ori 1. Și da. Când am zis 107 supra 107. 107 supra 107 ca să vadă am vrut să vadă dacă acolo se sezăm că e 1. Incorrect. Da. Astfel și era nimereală. De asemenea. Acolo chiar nu. De asemenea. Pe aici ne-a supus la testul ăsta formidabil de aflarea numitorului comun la niște numeri destul de mari. 1900, 495, ori 18 și 18. Ei bine, aflarea numitorului comun aici a fost o problemă, o provocare pur și simplu în momentul acesta, pentru că ea a mulțit 1900 ori 495 ori 18 și a dat un număr foarte mare, 15 milioane și ceva. Iar prin tehnica asta am aflat pe cel mai mic număr. 188.100. Mi-a dat 15.939.000. Da. Dacă ar fi fost vreo 7-8 numere și dacă ar fi fost formate din câteva cifre fiecare, îți dai seama că Noemi cam unde ajungeai. Da. Ar fi fost chiar imposibil. Așadar, ca temă pentru mine, îmi faceți următorul... Cu 8 numere? Și ai înmulțesc pe toate. Nu, nu facem așa. Și ai înmulțesc pe toate. Așa. Și numere mari. Nu. Uite, face așa. Deci, hai să vedem aici. Continuăm. Deci, 1 pe 2... înmulțit cu 4 pe 3 minus o cincime, totul de mulțit cu o doime minus o treime. Oh, numere mici. Așa. Ce bine. Tot într-o paranteză dreaptă înmulțit cu o doime minus o treime. Egal. Să o lăsați puțin ca să se... Încă nu am apucat. Da, deci... Dar vin tot, da, acum. Da. Bun. Numai acest. Numai acest exercițiu, dar unul singur, da? Iubi. Mulțumim. Așa. Felicitări. La revedere, dragilor. Hai.